Vladimir Putin a ajuns în urmă cu puțin timp la Abu Dhabi și nu a venit cu mâna goală, ci cu multe cadouri, a transmis Kremlinul. Președintele rus a început cea mai lungă călătorie externă de când a declanșat invazia contra Ucrainei. Din Emiratele Arabe Unite se va îndrepta spre Arabia Saudită. În ambele țări, Rusia are interese mari, vorbim de petrol, dar și despre evitarea sancțiunilor occidentale până la urmă. Știe mai multe și ne aduce detalii colegul nostru, Alin Borcea. Bun găsit, Alin. Bun găsit. Dilema mare pentru Putin. Ce să iei oamenilor care au absolut orice? Asta, să vedem ce, ce a rezolvat, cum a rezolvat Kremlinul această dilemă. Pentru că Vladimir Putin a ajuns în urmă cu puțin timp la Abu Dhabi, este prima etapă a călătoriei sale fulger de o zi în zona Golfului. Vedem chiar acum imaginile de la sosirea lui Vladimir Putin pe aeroport. Vedem, au scos covorul verde. Este pentru prima dată în aproape 2 ani când Putin merge într-o țară care nu este în curtea din spatea Rusiei. În timpul pandemiei, președintele rus s-a izolat el de restul lumii. Iar după 24 februarie 2022, restul lumii l-a izolat pe președintele rus. Sau mai bine spus, a încercat, pentru că Emiratele Arabe Unite sunt una dintre legăturile Rusiei cu lumea exterioară, de când cu sancțiunile occidentale. În alte cuvinte, este una dintre țările folosite de contrabandiștii ruși. Mulți oligarhi, afaceriști certați cu legea sau căutați internațional stau în Abu Dhabi sau în Dubai. Putin urmează să vadă la palat cu șeicul Mohammed bin Zayed al Nahyan, șeful Emiratului Abu Dhabi și președintele Emiratelor Arabe Unite. Pe agenda, pe lângă afaceri, sigur vor fi și discuții despre petrol, pentru că Putin nu a venit cu mâna goală, ci a adus cadouri. Kremlinul a spus doar că sunt daruri de protocol. Rămâne de văzut ce a adus Putin unui om care își poate permite orice lucru de pe planetă. Ultima dată când Putin a fost în această zonă, în 2019, președintele rus i-a adus un șoim. Astăzi, dar pe seară, Putin va merge și în Arabia Saudită. Petrolul va fi pe locul întâi pe agenda de discuții la Riad. Rușii și saudiții încearcă să țină sub control piața petrolului pentru că cele două țări au anunțat reduceri de producție. Dar, din păcate pentru ei, prețul barilului este în continuare în scădere, ceea ce nu convine nici Rusiei, nici Arabiei Saudite.